fi un meci echilibrat, pentru că CFR Cluj este o echipă care se bate la titlu, dar sperăm să ne impunem, în primul rând pentru cele trei puncte care vor fi puse drept front-front în clasament și, în al doilea rând, pentru acest suport pe minunat pe care Universitatea Cluj îi are. E adevărat că vom fi un pic condiționat de ceea ce se va întâmpla pe teren de arbitrii acestei partide. Pentru că știți bine, noi într-o primă fază am cerut arbitrii străini, dar am hotărât să mergem pe mâna arbitrilor români pentru acest derby, dându-le credit acestora și vom vedea ce se va întâmpla. Mi-e un pic frică de acest joc, de vederea arbitrajului, pentru că știți bine, nu o spun eu, ce ați spus-o dumneavoastră, CFR noastră presa, CFR Cluj este cea mai ajutată echipă din acest campionat. Dar în urmă cu ceva timp o declarație interesantă, spuneai că principalul scop al Universității Cluj în acest moment este să oprească CFR-ul din lupta lui pentru titlu și spuneai vis-a-vis de rezultatul cu sportul. Da, și rămân la aceeași părere. Pentru noi este foarte important, așa cum am spus, să câștigăm cele trei puncte. Iar pentru suporterii noștri este important să încurcăm această echipă în lupta lor pentru titlu. Pentru că noi, în acest campionat, am avut, sau încă avem, două obiective la început de drum. Unu, să jucăm într-o cupă europeană, iar doi, să batem CFR-ul. Sperăm că acest al doilea obiectiv îl vom îndeplini, pentru că celălalt este foarte, foarte greu, dacă nu chiar imposibil de obținut în acest moment. Să ia campionatul. Bineînțeles că noi nu suntem în aceeași postură când ni se spune că jucăm pentru Petrol sau jucăm pentru Steaua. Este o dovadă de cinste, este dovadă de moralitate. Care vine înspre noi. Și noi nu jucăm nici pentru Steaua, nici pentru Petrolul. Noi jucăm în primul rând pentru noi, pentru mândria noastră, iar în al doilea rând jucăm pentru suporterii Universității Cluj, care sunt niște suporteri minunați și veți vedea și mâine la jocul cu CFR ce putere au și câtă forță poate să aducă acestor jucători care sunt în momentul ăsta sau care vor fi pe teren. L-ar fi preferat pe Claudiu Niculescu în teren, ce poți la locul mai degrabă decât pe bancă. Da, Claudiu Niculescu, știți, l-ați întrebat mereu, asta rămâne la atitudinea lui, dacă el va mai juca sau nu. Mâine, el nu cred că va fi în primii 18, cred că n-a prins lotul. Deci nu va putea intra nici măcar pentru o lovitură liberă. Să execute. Ce bine că v-au cerut de la cei de la CFR ne-au cerut 600 de bilete pentru proprii suporte, 20 de invitații VIP. Vreau să vă spun că le-am aprobat tot ceea ce ne-au cerut înșii, în sensul că știți foarte bine că pe regulament noi avem obligația să le dăm doar 10 invitații la zona VIP, deși ne-au cerut 20 și noi suntem de acord cu ele. La urma urmei, jocul se va juca acolo, pe dreptunghiul verde. Aveți prețuri destul de bune la bilete? Te aștept să bateți recordul de audiență stabilit la Reșcuțea? Îmi doresc asta. Să vedem dacă vom reuși, pentru că la meciul cu Steaua, din cei 27.000 de spectatori, sunt convins că au fost, știu eu, 2-3.000 steliști. Nu-i mai văd sau nu-i mai găsesc pe aia 2-3.000 care ar putea să vină de la CFR. Așa că preconizez cam 25.000 de spectatori pentru acest joc.